Aici suntem la Ștefanul Vasile. Domnul să-l binecuvânteze cu viață veșnică. Suntem aici sărbătorii Crăciunului. Are un porc foarte mare. Domnul să-l binecuvânteze cu viață veșnică. Dumnezeu lucrează în viața lui, în familia lui. Are o familie frumoasă. El e copilul lui. Ia bă, uite-te cu alea așa, iată, soră Ghiță. Soră Ghița, ea e nebață, sa? Da? El e fratele lui care cu căciună în cap, care ține arzătorul. Aici e cumnatul meu, Oprița Daniel. Și el e Ștefanul Vasile, fratele Vasile. Și aici e casa lui, Domnul să-l binecuvânteze. Glorie Domnului Iisus Hristos. Slavă Domnului, slavă Domnului. Măriți și binecuvântat să fie Dumnezeu.